Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Vin astăzi alături de voi cu energia pentru această săptămână sau pentru acel moment în care accesezi înregistrarea. Ia de aici informațiile care rezonează cu tine, ceea ce găsești util pentru viața ta sau ce te inspiră, ce nu lasă deoparte. Vă mulțumesc tuturor pentru mesaj, sprijin, suport, pentru că sunteți aici alături de mine ca de fiecare dată, iar dacă acum m-ai găsit și rezonezi cu ceea ce transmit aici, te invit cu drag să te abonezi și să apreciezi acest clip. Așa funcționează platforma YouTube, aprecierile voastre ajută aceste canale să crească și mă motivează pe mine să revin alături de voi. De la început, pentru cei care nu mă cunosc, vă voi spune faptul că nu găsiți aici doar tarot și nu zgâriem suprafața. Informațiile pe care eu le transmit sunt subtile, sunt profunde și pentru cei care mă urmăresc de ceva vreme, ar trebui deja povestea să se fi închegat, să fi înțeles mesajul subtil din spatele informațiilor pe care le transmit zilnic. Luna august a debutat în forță. Suntem pe sezon de foc și mai ales pentru că l-avem pe Mercur în perioada de retrogradare. Mercur în acest moment este în conjuncție cu Soarele, adică lângă Soare, iar Mercur când este lângă Soare este ars, nu are putere să se manifeste, practic preia din energia Soarelui și Soarele este cel care conduce narațiunea, povestea de sub arhetipul leului. Arhetipul leului ne vorbește despre generozitate, creativitate, bucuria vieții, despre copilărie și copilul interior, dar și despre dramă. Mercur simbolizează sistemul nostru nervos, modul în care articulăm, gândim, procesăm informația, are legătură și cu transporturile și cu călătoriile, are legătură cu, practic, tot ceea ce înseamnă parte cognitivă, cu tot ceea ce înțelegem noi cu percepția noastră sau cu perspectiva noastră. Octava superioară a lui Mercur este Uranus, iar Uranus este în Gemeni, în semnul pe care Mercur de drept îl guvernează. Așadar, este un fel de duplicare de situație recurentă care se poate repeta, de situație de genul copiere-lipire. Este ca și când s-ar putea să conștientizezi pe parcursul zilelor ce vor urma că te învârți în cerc, în buclă. Pentru că asta se și întâmplă în spațiul fizic, repetăm la nesfârșit aceleași lucruri fără să ne dăm seama. Voi filma dacă am cum informații pentru fiecare zodie în parte, nu cred că voi posta separat, ci o filmare mai lungă pentru a extrage esențialul, practic. Ceea ce se întâmplă acum în întreaga lume nu ne influențează individual, ci ca și colectiv. Indiferent de ce zodie ești, să știi că tot treci prin aceste lucruri și le experimentezi dincolo de nevoia ta imediată de a ști anumite lucruri. Totul se rezumă la macro în aceste zile, nu la noi, la micro. Semne mutabile, Gemeni, Fecioara, Săgetătorul și Peștii. Nodul nord din Pești, direcția pe care noi pornim de acum înainte, pentru că am mai menționat asta, dar repet pentru cei care au uitat sau pentru cei care m-au găsit acum pentru prima dată, se trasează o nouă direcție și nu vorbesc aici despre o nouă lume mondială conspiraționist, vorbesc despre o nouă etapă a umanității, despre lucruri mult mai profunde și mult mai complexe decât auzim în mod normal. Nodul nord în Pești te duce către spiritualitate, dar către un adevăr autentic, către a da jos măștile, pentru că despre asta este vorba. Noi avem creată o persoană, ne identificăm cu persoana noastră care nu este altceva decât o mască. Noi nu suntem persoana, numele și prenumele nostru. Noi nu suntem doar copiii părinților noștri. Noi suntem mai mult de atât. Iar aceste momente din aceste zile ne duc către un proces profund de înțelegere și de conștientizare a lucrurilor despre care vă vorbesc aici. În curând vom avea și luna plină. Este o perioadă, să știți, în care foarte multe lucruri vor face click, se vor pune cap la cap, piese din puzzle. De asemenea, Uranus în Gemeni va scoate la suprafață foarte, foarte multe informații pentru care, fie vorba între noi, nu toată lumea este pregătită. Aștept însă cu nerăbdare să intre Marte în balanță, pentru că va intra. Marte în balanță va aduce un stil mai soft, mai blând de a face lucrurile, mai multă diplomație, mai multă negociere sau încercare de a sta la masa negocierilor. O uniune sau un timp în care te regăsești
alături de cineva, cu cineva sau tu pe tine însuți sau însăți. O conjuncție între guvernatorii semnelor mutabile. Poate fi cea dintre Mercur și Neptun. Și când Mercur și Neptun se întâlnesc, îți oferă abilități extrasenzoriale. Capacitatea de a vedea cu claritate dincolo de plasa tehnologică care ne înconjoară, plasa invizibilă pe care nu o vedem. Este o uniune a spiritelor, este o uniune a sufletelor, este o regăsire a sufletelor. Atât că acest aspect se va produce abia în anul ce urmează, undeva prin luna martie. Martie este un început, martie este un deschizător de drumuri. Poate aveți unii dintre voi de-a face cu arhetipul peștilor sau berbecului. Leul. De îndată ce se termină sezonul acesta al leului, vom afla foarte multe vești. Vești care pot ține de resurse, care pot ține de restructurare, de organizare, vești care implică evoluția noastră aici sau sănătatea noastră aici și cu siguranță această toamnă va fi de departe una dintre cele mai interesante, cel puțin din ultimii 30 de ani. Au fost foarte multe informații pe parcursul acestui weekend, exact așa cum le-am simțit. Uite, măștile. Să ne dăm jos măștile sau să înțelegem ce facem din ego și ce nu. Puteți avea o conjunctură favorabilă care implică două persoane, pe voi și pe cineva anume, sau două persoane pe care voi le cunoașteți, în care să aflați adevărul sau să vă convingeți de o anume teorie, ceva ce voi credeați, ceva ce voi suspectați. Ați avut un presentiment, ați avut un gând, ați avut o idee, o senzație, ceva intuitiv. Veți vedea că lucrurile vor căpăta sens. Fake it until you make it. Poartă-te ca și când ai avea deja lucrurile pe care ți le dorești. Este foarte adevărat, foarte mulți oameni reușesc acest lucru, atât că reușesc aceia care nu simt vină, care nu simt rușine, care nu au conștiință, aceia care sunt puternici, cărora nu le pasă de aproapele lor de cele mai multe ori, sau aceia care sunt maestri în acest plan fizic, în sensul că cred cu tărie în potențialul lor înalt. Iar aici avem pești, resurse la îndemână, deci putem afla sau poate fi vorba despre o săptămână în care să te organizezi foarte bine pe partea financiară sau este o săptămână în care gândul tău, direcția, atenția ta este îndreptată către planul financiar. Mai poate fi vorba despre o perioadă în care să te preocupi de sănătatea ta, să ai programări la medic, la doctor, pentru că nu înseamnă tot una. Faci niște planuri, dar pe care indicat ar fi să le păstrezi pentru tine. Pentru că de îndată ce se află, oamenii pot fi invidioși sau te pot sfătui în detrimentul tău. Tot aici mai avem o perioadă în care îți pot veni niște idei, poți începe să gândești mai limpede cum să îți multiplici sau cum să îți crești veniturile, iar când vine vorba despre relații, este o energie aici a unor oameni care visează reciproc unul la celălalt. Să vedem mai departe. A căzut un 10 de cupe. Ce frumos! Un 9 de cupe, cavalerul de cupe, o săptămână pentru visare, iată, un rege de cupe, și o regină de cupe. Doi oameni care visează unul la celălalt, dar nu vor să recunoască acest lucru. Sau poate fi vorba despre o situație pe care o ai acum, ai fost la un interviu, nu știi ce se întâmplă acolo, este doar un exemplu pentru ca voi să înțelegeți, însă și tu și angajatorul vă gândiți la acest eveniment, la acest interviu și cumva ajungeți la concluzia că voi vă potriviți pentru locul respectiv de muncă, angajatorul că voi sunteți candidatul perfect, dar încă lucrurile nu sunt așezate pe deplin perfect aliniate. Există o potrivire aproape perfectă cu cineva și spun aproape perfectă tocmai pentru că există această conjuncție
care face ca lucrurile să fie ușor explozive. Pe zona de relații este o perioadă în care cei din jurul vostru sau voi sunteți îndemnați să fiți mai îngăduitori și mai maleabili, tocmai pentru că există reciprocitate, atât că energia masculină din cuplu este ușor distrasă, este ușor emoțională, s-ar putea inclusiv să aibă o senzație de lipsă de energie sau să fie copleșită această persoană din cauza rutinei zilnice. Pe de altă parte, poate fi vorba aici despre o idilă, despre o romanță care acum se pornește, despre o senzație de împlinire, chiar despre nașterea unui copil sau despre procreere. Un proiect nou să se nască în perioada ce urmează sau ești îndemnat să-ți faci temele și să înțelegi, să-ți fie foarte clar ce vrei să faci de acum înainte, pentru că astea sunt vremurile. Ceea ce faci acum va impacta și următoarele 2 decenii din viața ta. Este pentru unii dintre voi o perioadă foarte bună în care vocea voastră va fi auzită, în care voi veți fi atrăgători, atractivi pentru cei din jurul vostru, magnetici, veți fi priviți cu respect, cu admirație, veți fi considerați organizați și înțelepți sau ar trebui să lucrați foarte înțelept, foarte organizat la idealurile pe care le aveți, la planurile pe care le aveți, tocmai pentru că le puteți implementa mai ușor. Mai ales acum că Mercur va ieși din retrogradare și în semnul leului este un Mercur îndrăzneț, este un Mercur căruia îi vin idei. Vă pot veni niște idei sau cineva aici în raport cu voi, în relația voastră, are un regret că a lăsat lucrurile să se întâmple în voia sorții sau că a luat o decizie pe care acum o regretă. Atenție la partea financiară, atenție la conflictele de teritoriu și la vești neașteptate în ceea ce privește resursele voastre materiale. O săptămână bună la nivel emoțional, o săptămână în care, uite, lucrurile nu se vor dezechilibra major în viața noastră, pentru că pot apărea surprize de acum timp de 7 ani cu Uranus în Gemeni, însă surprizele acestea pot fi și plăcute. 9 de cupe aduce o împlinire emoțională în urma unei discuții cu cineva. Este un acord comun, o afacere, o idee, o întâlnire, o revedere, poate fi o vedere, o discuție, o împăcare cu cineva, unde lucrurile ies la suprafață. 2 de monede. O săptămână pentru făcut planuri, exact cum am spus, sau o săptămână în care se va decide ceva foarte important pentru voi sau voi veți decide ceva foarte important. Cavalerul de spade, o discuție care trebuie să aibă loc sau vă faceți niște planuri, se îndeplinește în sfârșit ceva ce are legătură cu sensul vieții voastre. Este ca și când până acum ați ocolit și în sfârșit intrați pe o linie dreaptă. Poate fi vorba și despre o discuție, despre cineva care până acum a tăcut și în sfârșit îndrăznește să acționeze, să facă ceva într-o anume privință, în ceea ce vă privește. Și puterea, sezonul leului, puterea interioară, cineva lasă orgoliul deoparte. Indiferent de ceea ce veți experimenta în următoarele zile, ori vă este recomandat să lăsați deoparte orgoliul și să fiți mai empatici, mai deschiși către cei de lângă noi, ori este vorba despre cineva care nu vă rezistă. Unde veți merge, în urma voastră, se umple spațiul, magazinul, sunteți foarte productivi. Este o săptămână foarte productivă la locul vostru de muncă. Poate fi o săptămână foarte bună și pentru cei care lucrează în sistemul de învățământ. Poate fi o săptămână foarte bună și pentru aceia dintre voi care lucrați în industria de divertisment. Atenție însă că există mici capcane sau există mici perioade de timp sau lucruri mărunte care vă pot face să vă abateți de la treburile voastre. Încercați să nu fiți prea indulgenți, pentru că săptămâna vă poate aduce câștiguri financiare, vă poate aduce împlinire emoțională, vă poate aduce o întâlnire, o ieșire în oraș sau vă poate aduce inclusiv ocazia să cunoașteți un om cu care să rezonați pe deplin, să vă cunoașteți sufletul pereche și așa mai departe. Este și o săptămână în care unii dintre voi puteți pleca în vacanță, pentru alții dintre voi este o întoarcere acasă. Este ca și când
energia vă revine, vă simțiți mai bine, aveți mai mult elan, mai mult entuziasm. Inspirație. Să vă căutați inspirația. Este o persoană aici pentru care voi, cei care mă ascultați, sunteți o muză, sau în cazul în care cineva vă inspiră foarte tare, să vă puneți clar, organizat, disciplinat și foarte rațional întrebarea dacă chiar așa este, dacă admirați persoana potrivită. Pentru că s-ar putea să admirați doar o imagine. Și frumusețe. O persoană care este pur și simplu fascinată de voi. Pentru alții dintre voi este o perioadă optimă pentru a vă înfrumuseța viața, pentru a vă face ordine în gânduri, în casă, la locul de muncă. Niște lucruri se aranjează, ceva iese la suprafață și totul devine mai clar, mai cristalin. Să vedem ce ne spun și talismanele. O săptămână în care dacă îți faci treaba, dacă îți asculți intuiția, ai parte de succes fenomenal. Ești foarte atrăgător în ochii cuiva, cineva te visează cu ochii deschiși, ești dorința ascunsă a cuiva, ești în gândurile cuiva, o persoană care poate nu vorbește, tace, dar ești în gândurile acestei persoane, în sufletul acestei persoane. O persoană care poate anterior a dat dovadă de lipsă de discernământ sau o persoană care acum poate prinde curaj, oricât de abrupt, oricât de neașteptat ar fi acest curaj, să comunice. Poate fi și o veste primită, surprinzătoare în legătură cu ceva ce vă doriți voi foarte mult. Poate fi un loc de muncă, poate fi un bonus, un bani la care nu vă așteptați. Avem judecata din nou și eremitul. Să analizezi foarte bine și să treci dincolo de orgoliu. Judecata înseamnă de fapt discernământ, să lași deoparte lucrurile mărunte și care chiar nu sunt importante pentru această lume și să pornești într-o căutare complexă și profundă, să găsești niște răspunsuri, să spui niște întrebări foarte elevate pentru că te luminezi. Afli ceva, descoperi ceva care te ajută foarte mult. Pe zona de sănătate, nu o lua de-a gata. Ascultă și cercetează. Caută informații. O împăcare, o negociere, un lucru formidabil pentru unii dintre voi aici. Ceva ce părea iremediabil devine foarte accesibil. Se poate face ceva într-o privință unde nu mai aveați speranțe, poate unii dintre voi. O eliberare, devine oficial ceva sau vești care sunt oficiale și pentru care găsești niște soluții alternative. Trebuie să fii metodic pentru a te putea elibera financiar. Despre partea financiară am vorbit deja, lucrurile se vor schimba cu sau fără voia noastră. Ideea este cum vom acționa acum și spun fără voia noastră pentru că foarte puțini oameni înțeleg ce spun real aici. Lucrurile se vor schimba pentru că noi am permis să ajungem aici sau poate pentru că sistemul în care trăim acum este deja depășit. O veste incredibilă, un anunț foarte important. Cineva te face atent, o întâlnire foarte importantă, o întâlnire maxim de importantă pentru tine, o vulpiță, o mască, cineva șiret, deși avem temperanța, să nu cazi în capcana propriilor tale dorințe, nu cheltui prea mult, economisește, fii cumpătat. Avem inițialele D, S, E, G și O. Se pot întâmpla lucruri în sud, în zonele de sud, întoarce ceva, se încearcă o răsturnare de situație, o întoarcere. Poate fi o revenire, poate fi o întoarcere a cuiva drag în viața voastră, poate fi vorba despre o întoarcere acasă, despre liniștea casei voastre. Atenție la sistemul osos pe care îl guvernează Saturn, aici pot fi implicați inclusiv dinții, dantura, curent electric, la sistemul nervos, să fiți atenți, pentru că se pot preveni. Unii dintre voi să aveți de-a face cu cineva foarte arogant, dar care joacă doar un rol, pentru că de fapt persoana respectivă este timidă sau vrea să vă impresioneze și nu este autentică. Dar cărțile vor fi
arătate pe față. De o situație care s-a tot repetat, se poate încheia, exact cum am spus. Sau, pentru aceia dintre voi care sunteți mereu pe drumuri, apare o schimbare. Niște idei, un gând, o conversație, o decizie. Trebuie să luați o decizie. Unii dintre voi puteți fi aclamați, recunoscuți. Munca voastră vă este recunoscută la locul de muncă. Este ceva legat de locul de muncă aici și de o promovare, de niște merite care sunt recunoscute. Dacă ați avut parte de o situație în care cineva și-a luat credit asupra muncii voastre, se face lumină, se clarifică acea situație. Este o săptămână fără durere, vedeți? Este o recuperare. O recuperare a unor bunuri, o recuperare a unor bani. Atenție la fraudă financiară, atenție, nu vă dați datele, nu accesați linkuri, atenție cu cardurile, atenție ce faceți, unde plătiți și așa mai departe. O confirmare, unii dintre voi primiți o confirmare bună că ați făcut ceva bine sau vă este recunoscut meritul. Cineva vă recunoaște și ca apariție senzațională, vă face complimente. Este o săptămână pentru complimente, este o săptămână ușoară. Vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să aveți zile minunate, o săptămână minunată, să ne reauzim cu bine și data viitoare și să fiți bine oriunde ați fi în această lume. Pa, pa!